Bună dimineața! Suntem la Nisipurile de Aur, în Bulgaria. Vedem și aici răsăritul. Eu fac acest început de clip deoarece prima parte a clipului eu începusem în vamă în România, ieri. Dar nu știu ce, am filmat într-un alt format clipul și n-am putut să descarc. Deci începutul îl facem de la Nisipurile de Aur. Restul clipului este ok. Începusem clipul în vamă, vama între România și Bulgaria. Am filmat puțin într-un duty free și după o să vedeți unde m-am cazat, ce am mâncat și tot ce am făcut ieri. M-am spus, doar începutul clipului, nu știu de ce. Am filmat în alt format, n-am putut să-l descarc în telefon. Eu filmez cu o cameră, din cameră mut în telefon. Doar prima parte a clipului a fost în neregulă. Ce frumos se vede răsăritul de soare la nisipuri. Valuri foarte mari, o să vedeți și ieri. Au fost valuri. Nisipul acesta galben, de aur. Deja lumea s-a trezit. Vin să vadă răsăritul. Uitați câtă lume este la 6 dimineața. Cu cât înainte spre toamnă, sare ceva mai târziu. Așa arată magazinul la interior. Parfumuri, ochelari, poșete. Miroase extraordinar de bine. One Million, 315 de 50 de mililitri. Ochelari faini. Ceasuri, prețurile sunt exprimate în lei. Un ceas Guess, 735. Oh, ăla de bogați, 1000 de lei. Lanțuri, 485 lanțuri. Hai să vă arăt și ceva poșete. Poșete, hai tot Guess. Prețul. 599. O geantă mare Guess. Eu zic că sunt bune prețurile. Și în partea cealaltă sunt produse alimentare. Am ajuns la nisipuri. De obicei mă cazam aici la Melia, dar sunt niște prețuri undeva la 1700-1800 de ron pe zi o cameră. Așa că eu am găsit cu 225 un apartament undeva în dreapta. Mașina am parcat-o aici, stă foarte bine, este 20 de leva pe zi, cu bon, cu tot, mulțumesc! Și cred că am ajuns cam de vreme și prima dată o să merg să văd unde este cazarea mai exact și poate și mănânc ceva. Să aveți mare grijă cu locurile de parcare. Aici la nisipuri, dacă ai parcat mașina unde nu trebuie, fix, dar fix în 5 minute, mașina este ridicată și după aia te costă mama mia. Așa, 50 de lei pe zi nu este prea mult. Apartamentul meu, am înțeles că ar fi în acest hotel Izvora sau în cel din dreapta, habar nu am. Am fost la recepție și până la ora 2 nu mă pot caza. Este și normal, trebuie să facă curățenie. Așa că o să caut un restaurant. Sunt chiar în centrul stațiunii. În 50 de metri este Melia. Acolo.
Uitați, la acest restaurant țin minte că beam eu niște cocktailuri faine, de toată nucă de cocos, și se și mânca bine. Orice cocktail 10 leva, 25 de lei. O să mă pun aici, vedem și ce au de mâncare. Uite, hamsi, creveți. Hai să vedem. Prețurile sunt măricele. 14 leva, 15 leva o salată. Aici o supă, 6 leva 50. Hamsiile, 11 leva. Asta vine 30 de lei. Calamarii, 22. Creveții, 22,50. Ia să vedem ce mai găsim. Un pește, 25. Somon, 35. Tonul nu o afișează. Aici ce-ți dă? Cartofi prăjiți cu pâine. A, cu un sandwich. 13,50 leva. Au și pizza, 18 leva. Vine 50 de lei. 17 leva. Ce mai au aici? Uite, friptura, ceafă de porc, 20 de leva. 55 de lei. Colțunași, pelimeni, 15 leva. Am și o rețetă de pelimeni. Frigărui, 25 de leva. Cavarma de porc, asta este ca o tocană făcută așa anuală de lut, 17,50. Prăjituri, hai să vedem ce comand. Eu cam muream de foame, așa că mi-am luat o porție de creveți. Din păcate nu sunt decorticați, o să mă chinui. Aici este o pâine, pâine acasă, cu cașcaval și usturoi, o apă minerală și imediat o să-mi vină și o pizza cu fructe de mare. Hai să ne punem la masă. N-am apucat să gust din creveți, că încă sunt foarte fierbinți, a venit și pizza. Este o pizza cu fructe de mare. Deocamdată văd 2-3 scoici și puțin surimi ăsta. Adică ceva din conservă, este cam cei mai ieftin. Mă așteptam să văd aici un tentacol de caracatiță, vreo 6 homari, nici 20 de creveți. De unde? N-am noroc. Hai să și gustăm. Am plecat de la restaurant. Într-adevăr mi-era foame și am comandat prea mult. Din pizza am mâncat, cred că, 2 felii. Na. Cam lacom am fost. Mâncarea, ce să zic, bunicică, bunicică. Totul a costat, am avut creveții, o focaccia cu cașcaval și usturoi, o pizza cu fructe de mare și totul a costat cam 140 de lei în banii noștri. Ah, și două ape, una minerală și una plată. Mai luam una minerală, dar era cam caldă și am vrut ceva foarte, foarte rece. Încă mai am de așteptat. Ce fain este mare. Cam o oră până merg la cazare, așa că o să mai fac o plimbare. Iar după ce mă cazez, o să vin la o piscină. Chiar aici am văzut o piscină faină. Ia, ce ești, McDonald's? Da, e McDonald's. 2 euro o cafea. Hai să încep prețul la McDonald's. Vai de mie ce valori mari. Dar apa arată bine. Ce culoare faină are, mare. Știți ce am observat? Și în Bulgaria, și în Croația, nu am văzut nicăieri salvamar. Și nu prea intră lumea în apă. Ia să-mi cum e apa. Vai de mine, ce valuri mari. Aici chiar că e periculos. Caldă apa, faină. Vedeți? N-au salvat mari. Și nu se mai neacă nimeni. Am luat și apartamentul în primire.
Este cam pe vechi, așa. Nu e neapărat pe gustul meu, dar e foarte mare, 68 de metri. Adesea mobilă, de asta mie nu-mi place. Aici este ca un living. Ce-au pus, frate, axipildurile astea pe... Au stupat ceva crăpături, cred. Aici o bucătărie. Pentru ce spațiul ăsta, nu știu, că nu poți să gătești. N-ai decât un frigider și o chiuvetă. O masă. Da? O să ieșim și pe trasă. N-am ieșit, nu știu cum arată. Aici este un dormitor cu dulap. Deci nu suport genul ăsta de mobilă și culoarea asta la parchet și mă deprimă. Dar, na, 225 de ron și 68 de metri. Am aici și o terasă. O, mare. Este primul rând la mare, dar nu se vede de această altă terasă. Cred că de sub sunt ceva spații comerciale. Deci în față este faleza, este foarte bine amplasat. Hai să vă arăt și baia. Asta e baia. Un bec acolo nu se aprinde. Uite cum face becul ăla. Este curat. Un fion. Aici am cadă. Exact ca pe vremea lui Ceaușescu. Mi-a aduce aminte de apartamentele alea pe vechi. Toaleta. Boiler. V-am zis, nu este genul de apartament, dar atât s-a putut, atât am găsit. Foarte mare, 68 de metri. Uitați, și terasa e mare. Aer condiționat, da, este. Uitați, aer condiționat. Aici e fain să vii gașcă mare. Să vii 4-5 persoane, să faci o petrecere. Pentru mine e prea mare și v-am zis, nu este pe gustul meu. Mă schimb și mergem la piscina. Nu știu dacă ați văzut. Asta e televizorul din living. E cât o tabletă, n-am văzut în viața mea așa televizor mic. Uitați, mobila asta este o mobilă amărâtă. Vai de capul ei. Acolo ar intra un televizor normal. Și mi-au pus aici tableta asta. Neo, îi zice. Da. Da. Asta este. Am vrut mai ieftin. Am primit ieftin. M-a dus să caut și o piscină, chiar lângă restaurantul unde am mâncat. La vreo 200 de metri în stânga am văzut o piscină faină. Uitați, aici este apartamentul hotel Izvora. Sunt șmecher pentru că nu ți arată în interiorul apartamentului. Au mai multe apartamente. Și îți arată în general. Arată unul care arată mai bine, dormitorul de la unul, livingul de la altul. Dar, na, ce să zic. Raportul calitate-preț este ok. Sunt două aere condiționate, apartamentul are 68 de metri. Uitați, hotel Izvora. Nu știu ce zice hotel, că sunt mai apartamente, am închiriat un apartament. Și este foarte, foarte bine situat. Imediat este mare. Chiar pe faleză este. Dar mai mult de 2 stele nu are, vă spun. Fără nicio exagerare, mai mult de 2 stele nu are. Interesant este că pe Booking avea o notă destul de mare, 9,4, 9, ceva de genul. Eu nu-i așa. Uite-l pe Bruce Willis acolo. Și pe John Wayne. Apartamentul din pozele care le văzusem eu pe Booking, am crezut că este în acest bloc. Deci majoritatea pozelor nu sunt cu hotelul la exterior, sunt cu acest bloc. Iată vecinătățile, de fapt. Iar eu cunosc acest bloc, știu că este fain și aici am crezut că vin, dar na, pățești. Oricum, stațiunea arată nu bine, foarte bine. Aici este o piscină, dar nu-mi place, mai mult de copii și e aglomerat. Aoleu!
necaz mare. Cocktail bar Sirena. Aici este 20 de leva un șezlong. Acolo unde am văzut eu arăta mult mai bine piscina, o să vedeți, este 10 leva un șezlong. Și mi se pare 10 leva o umbrelă. Deci 20 de leva, 50 de lei. Prețul ok. Mi se pare foarte puțină lume față de ce știam eu la nisipurile de aur, sau toată lumea la ora asta e la plajă, doarme, cred că da. Oricum ieșim și pe seară. Aici este piscina. Da, 10 leva un șezlong. Internet gratis. Saltea gratis, umbrela 5 leva. Ah, 5 leva, mai ieftin. Și un colac, dacă vrei, 6 leva. O să-mi iau colac doar mâine. Slatna Kova. Kotva. Tare bine arată această piscină. $15 am plătit pe un șezlong și o umbrelă. Asta vine, nu știu, 35-40 de lei. La piscina arată foarte, foarte bine. Hai să vedem cum este și apa. Ia, pe unde să intrăm. Mă atacă copiii. Ah, ce bună e. E caldă. E caldă, dar scara asta e cam șubredă. Stai să împing. Opa, și ca împingem copiii. Ah, ce bună este apa. E perfectă. Parcă puțin mai caldă ca la mare, dar totuși răcoroasă. Faină. Ah. Foarte curată apa și nu miroase a clor. Aici este mai mică. Pentru copii. Vedeți, în acest bloc am crezut că o să fie cazarea. Chiar lipit de Melia. Este imediat după. Pozele au făcute la acest bloc. Deci sunt bandiții bulgarii, castraveții. Oricum, la ei, când vedeți 5 stele, să știți că e cam de 3 jumate, maxim 4. Ah, ce bună este apa. Mă să las camera asta să fac o baie ca lumea. Mi-am luat și o bere. Camenița. Rece. Ia să vedem. Ce fac să fie mai bun? Și uitați peisajul. Aici brazi. Curat, fain. Relaxare. Puțină lume. Fără muzică. Faină piscina. Stau aici cam de 2 ore și nu am auzit niciun român. M-am gândit, mă, dar de ce oare? Nu le place aici? Și după aia mi-am dat seama că românii merg la all inclusiv. Sunt numai și numai bulgari aici. Mai pe seară am ieșit la o plimbare,
ora 6, cred că pe la 10 vreau să mă întorc în cameră, nu sunt obosit deloc. Și am trecut aici pe lângă, nu știu ce este, hotel bloc. Vor avea aici piscină, dar nu știu dacă se aude pe cameră. Este o muzică îngrozitor de tare, un bas. Nu știu cum dorm oamenii ăștia sau cum se odihnesc pe aici. E ceva, am crezut că este un spectacol undeva pe la, pe, nu știu, de ziua la vreun oraș. De asta ia, s-a oprit acum. Gata, îi gonește. Cred că e la piscină, dar e îngrozitor să dai drumul la muzică așa de tare. Ia. Vai de mine și de mine. Da, nu știu, suporți 10 minute, dar după aia te obosește, îți macină creierii, este obositor. Poate ai și copii, devin agitați, după aia devin, nu știu, violenți. Eu n-aș putea, ia să vedem ce e aici. N-aș putea să stau în asemenea loc. Plecam în secunda 2. Ia. Exact cum am zis, cred că este hotel sau un bloc cu o piscină. Și le oprim muzica acum. Vedeți, toată lumea e agitată. Mă credeți că este prima dată când vin nisipurile de aur și văd această mică biserică? Uitați ce faină este. O fi nouă, n-am văzut-o eu, fiind așa puțin mai ascunsă. Chiar lângă Melia. De fapt ce? În spate este Melia. Faină bisericuța. Multă verdeață. Dacă a oprit la piscină muzica, este și liniște. Să știți că am văzut și locuri cu multe gunoaie. Na. Uitați, aici este Melia. M-am uitat mai devreme pe Booking și în septembrie am văzut prețuri foarte, foarte bune la Melia. Cred că acum a fost ultima perioadă cu prețuri mari. Și se anunță încă 2-3 săptămâni de căldură. Vă recomand Melia. All inclusiv, sunt și restaurante pe lângă restaurantul principal unde mănânci dimineața la prânz și seara. La piscină cred că mai sunt vreo 2 aperitive. Poți să-ți alegi o zi din sejur să mănânci la un restaurant a la carte. Da, merită la Melia. Dar puțin în extra sezon. Domnul Sorin a vrut să rezerve pentru cineva acum 2 săptămâni. Și pentru o săptămână era 2400 de euro aici la Melia. Adică cu mult peste Dubai, Turcia, Croația, orice vă imaginați. Da, e fain resortul. Pe seară poate mergem ca au ceva, spectacol pentru copii. Mă simt și eu copil. Poate mergem pe acolo. Curat pe aici și totul îngrijit. Foarte frumos. Mașina electrică. Ah, e tronc al meu. Așa, da. De Bulgaria. Merg până la mașină să iau ceva și ne vedem în stațiune. Jumping Star. E cam slăbuță chestia. Adică te ridică până la etajul 1 și te lasă puțin în jos și fără viteză.
și aici o piscină faină cu bar. Admiral. Acum mergem în partea de sud. Partea de sud e așa cum mai animată, mai veselă. Hotelurile puțin mai ieftine. Aici este partea cu distracția. Satul de vacanță vine aici. Un gen sat de vacanță. Aici este partea cu distracția. Partea de nord. Mergem mâine, este mai liniștită pentru familii și prețuri ceva mai ok. Hai să luăm pe aici, pe la roată. Aici începe distracția. Încă este de vreme, dar avem timp. Ori azi, ori mâine să filmăm și seara. Era aici un bar cu nemți. Beau ăștia la bere, Doamne ferește. Se îmbătau și cântau toți. Era o atmosferă veselă, faină. Asta e barul unde se aude muzica asta. Cred că e prea devreme la Bier König. Aici era o distracție acum câțiva ani. Fain. Și acum este distracție, ia uitați. Dar încă e devreme. Ia uitați ce se distrează lumea. Și aici poți să faci poză. Turnul Eiffel, are un restaurant aici la etajul 1. Aici e hotelul internațional. Fain, are o piscină ok. Multe beach baruri faine. Mojito. Eu n-am băut încă nimic. Doar o bere mai devreme la piscină, dar atmosfera e faină. Aici ajungem la un târg, Talcioc. Înghețată. Este 3,89 leva. 10 lei o ocupă de înghețată. Șosete de firmă. Accesorii pentru deschis berea. Aici poți să bei un shot. Ia, cât costă? Oh, 5 shoturi, 12 leva. 2 vodka mix, 12 leva. Cât vine? 30 de lei, 5 shoturi. Oh, cu 5 shoturi ești gata. Așa rămâi, nemișcat. Ei se uită la meci. Uite aici, Vladimir, Kamikaze, Sex on the Beach, Blowjob, Tequila, Gummy Bear, mama mia. Cred că o să mănânc ceva de aici, de la Doner Center. Ia uitați, 24 de leva, 14 leva, Doner cu brânză, 19 leva, aripi de pui, 14 leva, îți dă și o bere, cartofi prăjiți, tot inclus. Oh, ce prețuri bune! Și chiar arată bine, ia uitați. Arată foarte bine. Falafel. De aici o să iau ceva. Doner Center. Dar nu știu ce să iau. Am luat un doner cu brânză și o bere și un lahmacun. Lahmacunul este 14 leva și donerul este 19 leva. Nu cred că o să mănânc atâta, dar să vă arăt.
Legumele arată foarte, foarte bine. La doner am luat cu de toate și am zis să fie ceva picant. Oh, brânză la doner, asta n-am mai văzut niciodată. Cărniță. Uitați ce mi-am luat, se pare că iar sunt plăm în jos, nu o să mănânc tot, este clar. Aici am un doner, foarte interesant, dacă ați văzut, mi-au pus brânză, toate sosurile le-am făcut picant. Aici este un falafel, care la fel mi l-au făcut cu sosuri. M-au întrebat ce sosuri vreau, am zis să pună ce cred ei, mi-au pus toate sosurile. Salate, mi-au pus ceapă, varză roșie și salată. La doner am și cartofi prăjiți. O bere în meniu. Arată foarte, foarte bine totul. O să și gust. Prima dată o să gust din Lac Majun. N-are nicio treabă cu Lac Majunul turcesc, dar este parcă mai bun. Este senzațional și așa picant. Vai, da bun este. Sosurile au dat o aromă extraordinară. Carnea de pui este crocantă, bine făcută. Salatele sunt proaspete. Vai, da bun este. Acest Lac Majun m-a surprins. Foarte, foarte bun. Să știți că chiar că sunt flămânjos, am mâncat tot la Lac Majunul. Este diferit, dar foarte, foarte bun. Cartofii, să vedem cum sunt. Cartofi congelați. Berea. Berea e bună. Imediat gustăm și din doner. Haideți să vă arăt ceva interesant. Ia uitați băieții. Trei băieți lucrează la Melia, unde au tone de mâncare. Și preferă să vină să mănânce aici. Este incredibil. Ce să vă spun, Lac Majunul e diferit de cel turcesc, nu este cu aia, este cu pui, dar diferit într-un sens bun. Donerul la fel, diferit, cu brânză, n-am mâncat niciodată, mi-a plăcut foarte mult, totul a costat undeva la 80 de lei, dar foarte, foarte multă mâncare, pleznesc. Acum trebuie să ne plimbăm mult, să dăm caloriile jos. Foarte bună mâncare aici. V-am confirmat că vin băieții de la Melia, angajații. Vă dați seama câtă mâncare au acolo și vin să mănânce aici. Interesant. La cât am mâncat, eu vreau să-mi iau așa un costum, dar nu mai cuprinde. Domnul are ceva pătrățele, eu nu le mai am. Ăsta e din Borat. Moncler, Hugo Boss. Gogoș, miroase atât de bine aici. Lângă gogoș și o șaorma.
Aici mai scump. Și nu arată atât de bine. Aici încă un bar fain. De obicei sunt multe petreceri, se distrează lumea, te înveți, te arunci în piscină. Vedeți ceva rămășițe. Acum lumea se uită la meci, dar cred că mai pe seară sigur este o petrecere aici. Te duce cu căruța acasă. Trebuie să ai adresa în buzunar. S-ar putea să uiți și adresa. Aici un magazin care face tricouri personalizate. Vreau să încerc să fac și eu un tricou cu Ținem Legătura. Sau să nu fac. Mi-ar trebui toată sigla canalului meu și nu am, n-am la mine, n-am nicio poză. Mai bine renunț. Malibu Erotic Show. Înghețată Oreo, Bueno, Nutella. Oricum, se pare ceva mai puțină lume ca de obicei. Când veneam pe aici, era abia trecea, era îmbulzeală. Chiar am văzut magazine închise, spații scoase la închiriere. Uitați, ce cămașă frumoasă, cât costă, nu scrie. Muzica aici. Mojito. Vedeți? Puțină lume. O vitrină cu de toate. Aici avem pește și scoici din Marea Neagră. Da. Caracatița asta este în Marea Neagră, creveții tot din Marea Neagră, bluefish Marea Neagră, doradă Marea Neagră, somonul Marea Neagră, ce mai pe aici? Și calamarul. Toate din Marea Neagră. Marea foarte, foarte agitată. În spatele meu cântă un băiat la vioară. Nu este foarte acordată vioara. Aici am stat când am venit prima dată la nisipurile de aur. Și ia uitați, vreau să vă arăt. Toate magazinele astea erau deschise. Vedeți? S-au închis. Nu mai merg. Un singur magazin mai e deschis, cu suveniruri. Ciudat. Aici
Oh, uite ce șașlăc fain. Mama mea. Niște frigărui gigantice. Ce bine miroase. Tot după mâncare mă uit la cât am mâncat azi, vai de mine! Două fete mi-au dat și o invitație pentru diseară la striptease bar. Stai în piculeț acolo! Foarte interesant! Glumesc, nu mi-a dat nimeni nicio invitație, dar clubul este deschis. Aici poți să dai și cu pumnul. Ia uite, a bătut recordul. €4 o felie de pizza. Din 10 lei, 11 lei. Opa! Era să cad. Cu gândul la... la clubul de mai devreme. Uitați cum arată și un hotel de 3 stele. Aici dacă te-ai cazat, ești victimă, victimă. 3 stele la Bulgarie e cam o stea la noi. Hai, o stea jumate. Dar, na, supraviețuiești. Ia uite ce se bate aia sus, ia uite ea. O și-a pus muzică. Ma, ia uite ce se bate aia sus. Deci dacă te duci în India, și după aia vii la acest hotel, s-ar putea să zici că este de 5 stele. Dar vă spun, nu vă sfătuiesc să veniți la așa ceva în Bulgaria niciodată, niciodată. Ceva mai târziu la barul acela de nemți. Încă nu s-au încins spiritele. Am ajuns și eu la apartamentul meu. Să-mi ziceți cum vi se pare prețul, condițiile. 225 de lei, 68 de metri. Sunt obosit. Ne vedem mâine tot din nisipurile de aur. Poate merg puțin și pe la Varna să mâncăm la prânz. Vă mulțumesc, vă spun la revedere și nu uitați, ținem legătura!